echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, iar astăzi vorbim despre ce facem când trebuie să mergem de sărbători la familia toxică, care, întâmplător, mai este și familia de origine. Este extrem de dificil în condițiile în care, dacă ești copil provenind dintr-o familie toxică, te încearcă o grămadă de sentimente care nu sunt pozitive. Pe de o parte este sentimentul de datorie, așa am fost învățat, este obligatoriu să merg acasă de sărbători. Pe de altă parte, dacă nu te-ai desprins încă, ești deja acolo și știi că de sărbători trebuie să faci anumite lucruri. Așa cum vorbeam și într-o ediție anterioară, familiile toxice sunt amprentate de constrângere și minciună, de aparență și nu de substanță. Ca atare, prezența la masa de sărbători, pentru că e obligatorie, înseamnă un stres anume, un stres specific. Se reactualizează toate traumele din copilărie și mai mult decât atât, este o disonanță între o relativă scăpare, eliberare și reîntoarcerea la origini. Este foarte intens disfuncțional această emoționalitate care macină și amplifică toată dinamica. De multe ori, întâlnirile acestea de familie ajung să se termine într-o ceartă sau într-un scandal, în multă dezamăgire și suferință și regrete ulterioare. Există într-adevăr posibilitatea să nu bifați această întâlnire. Știu că poate o să se supere pe mine multă lume că spun acest lucru. Pe de altă parte, trebuie să avem în vedere întotdeauna sănătatea și echilibrul psihic și emoțional. Ele sunt înainte de orice altceva. Datorie față de părinți este doar dacă părinții au fost hrănitori. Dacă părinții au fost persecutori, nu putem să mai punem problema de o datorie morală sau emoțională. Fie vorba între noi, când vorbim de datorie, deja spunem constrângere și limitare. Ca atare, nu prea mai avem această dinamică a părintelui hrănitor. Pentru că dacă avem un părinte hrănitor, ne face plăcere, ne dorim să-l vizităm și nu mai este nicio datorie, ci este o dorință, este o așteptare împlinitoare și fericită. Ca atare, avem familia disfuncțională, avem așteptări, avem dorința de a ne duce, fie din datorie, fie nu, poate este din frică, însă ne gândim, aoleu, ce o să se întâmple? O să se întâmple exact același lucru care se întâmplă de fiecare dată. Adică, primul lucru la care trebuie noi să avem grijă este nivelul de așteptări. Nu ne așteptăm să fie altfel decât a fost întotdeauna. Nu ne așteptăm să fie mai bine, nu ne așteptăm că poate dacă a mai trecut un an, oamenii și-au mai revenit și se comportă acum ca niște părinți sau niște bunici drăguți și blânduți. Pentru că lucrul acesta nu o să se întâmple. Când avem familie toxică, avem cel puțin un personaj narcisic înăuntru. Ca atare, aceste întâlniri în familie sunt dorite cu un scop anume. Ca să arătăm lumii, vecinilor, relațiilor că noi suntem o familie unită. Ca să ne readucem aminte că noi ne aparținem unii celorlalți și chiar dacă ne-au plecat copiii din cuib
încă suntem șefii lor și încă suntem suficient de puternici cât să-i ținem în control, ca să le aducem aminte copiilor că ne sunt datori cu viața, oricât de dramatic ar suna acest lucru, ca să ne gratificăm, adică să reluăm fantezia satisfăcătoare în care narcisicul este șeful și toți ceilalți îi se supun și îl gratifică. Îl recunosc de autoritate, îl recunosc de superioritate și îi fac pe plac. Această dinamică există pentru că există narcisicul. Este normal să existe sentimentele de neplăcere, însă pentru unii oameni este de-a dreptul anxiogen să participe la astfel de întâlniri, pentru că tot ce au lăsat în urmă sau au sperat că au lăsat în urmă și au fugit, au plecat în lume și în viața lor, sunt tot acolo și vor fi reactualizate și repuse pe tapet, cum zice românul. Ca atare trebuie să vă pregătiți. Trebuie în primul rând așteptările să fie foarte realiste. Ne așteptăm ca să fie aceeași dinamică rece, falsă, cu o aparentă fericire, cu multă demonstrație, cu mecanisme subtile de competiție, râcă, stimularea conflictului, umilire, denigrare și restabilirea superiorității narcisicului. Ne așteptăm la toate lucrurile acestea pentru că se vor întâmpla. Nu este nevoie să ne simțim anxioși pentru că durează puțin timp. Timpul va fi greu de dus, chiar dacă nu durează practic foarte mult, însă anxietatea va fi mare. Anxietatea de obicei apare când nu știu la ce să mă aștept sau mă aștept la ceva foarte rău, ceva ce nu pot gestiona, ceva ce nu pot duce. Însă, dacă ați ajuns în punctul la care să aveți nenumărate astfel de întâlniri și ați scăpat viu până acum, cu siguranță veți scăpa viu și de data aceasta. Încerc să o fac puțin amuzantă situația, poate ajută la destresare. Nu avem de ce să ne stresăm cu lucruri care nu se schimbă, pe care le cunoaștem foarte bine. Este adevărat, este și acesta un motiv. Știu că mă întorc tot acolo, că se întâmplă tot asta, că voi ajunge tot în același punct și lucrul acesta mă stresează, mă înfurie. Poate să vă înfurie sau nu, pentru că nedreptatea în care erați neputincios nu se mai repetă. Va fi doar același teatru care este mereu, în care oamenii doar arată cine sunt și continuă să facă ce au făcut o viață întreagă doar ca să-și valideze că acest lucru funcționează. Puteți să luați parte la asta și să vă lăsați întărâtat și nedreptățit și să vă simțiți groaznic, lucru care o să le facă foarte mare plăcere și întâlnirea își va atinge scopul, sau puteți pur și simplu să le lăsați să treacă pe lângă dumneavoastră. Dacă vrem să ne separăm de familiile noastre sau de personajele narcisice din familia noastră, cea mai bună metodă este să nu ne lăsăm afectați. Să nu ne lăsăm afectați nu înseamnă să devenim și noi narcisici, indiferenți sau pasivi, ci pur și simplu să nu uităm cine suntem. Pentru că suntem diferiți de ei. Altfel nu ne-am simțit stresați.
În momentul în care ne simțim stresați, înseamnă că ne simțim diferiți de ei, iar ăsta este un lucru foarte bun. Lucru care trebuie de asemenea optimizat. Ca să nu lăsăm să fim afectați și totuși să mergem și să rezistăm tot timpul petrecut acolo, putem folosi două modalități. Putem să ocupăm mare parte din spațiu prin a distrage atenția cu alte lucruri pe care le-am făcut sau le-am aflat sau ne interesează, total diferite față de ceea ce știau ei sau la ce se așteaptă ei de la dumneavoastră, sau pur și simplu fiind foarte calmi și zâmbitori și permisivi și toleranți. În religie se spune că dacă primești o palmă, întoarce și celălalt obraz. Nu ca să mai primești încă o palmă, că narcisicul va fi extrem de tentat să facă acest lucru, ci dacă cineva este agresiv și întărâtă și umilește și jignește, o face ca să obțină un efect anume. Dacă nu primește acel efect, va fi un pic dezechilibrat, pentru că cel puțin nu știe la ce să se aștepte. Dar timpul acela este lipsit de o altă acțiune. Ca atare, pur și simplu venind cu altceva decât ați făcut până acum. Dacă până acum erați triști și măginați și foarte suferinți de același lucru, aceeași nedreptate, aceeași umilință, aceeași dezamăgire pe care ați avut-o până acum, poate dacă de data asta nu o mai faceți, o să fie suficient spațiu cât să se reorienteze și rezultatul să fie diferit. Așa cum spunea Albert Einstein, este definiția nebuniei să faci același lucru de mai multe ori și să aștepți un rezultat diferit. De data aceasta puteți să faceți ceva diferit ca să obțineți un alt rezultat sau nu faceți absolut nimic și faceți exact ce ați făcut până acum și obțineți același rezultat. Dar nu o să mai fiți atât de supărat pentru că știți că vă așteptați la asta. Narcisicul poate produce daune și poate produce suferință atâta timp cât sunteți vulnerabili la suferință. Dacă vă simțiți bine în pielea dumneavoastră, dacă sunteți mândri cu realizările dumneavoastră, dacă vreți într-adevăr să vă eliberați de puterea lor de a vă face să suferiți, trebuie și să o puneți în practică. Adică să credeți realmente în dumneavoastră și în puterea dumneavoastră și fără a fi aroganți, pur și simplu să-i lăsați să fie așa cum sunt, diferiți și separați de dumneavoastră. Pentru că ceea ce doare cel mai tare în astfel de momente, de celebrări, de aniversări, de mese festive, este cumva atât amintirea cât și probarea în realitate a unei vieți de mult uitate, a unei origini de care nu sunteți mândri. Pe de altă parte, cine erați în copilărie nu mai sunteți acum. Și cine sunteți acum vă aparține. Adică aveți opțiunea să fiți prezenți acolo sau să nu fiți. Aveți opțiunea să vă lăsați atacați și să suferiți sau aveți opțiunea să fiți acolo și doar să vă bucurați că îi vedeți și atât.
Este important, într-adevăr, să nu dați curs, să nu vă lăsați păcăliți de aceste întărâtări, de aceste provocări, de o tendință continuă la verificare și la întărâtare. Dar, așa cum la grădiniță, la copii de 3-5 ani în care această întărâtare este o dinamică de a se băga în seamă unii pe ceilalți și de a-și reconfirma că sunt în relație, doamna de la grădiniță vine și îi separă și îi pune să se joace un alt joc sau îi pune să bată palma și să-și ceară iertare și să se reîmprietenească. Exact la fel se întâmplă și în astfel de familii de sărbători. Putem pur și simplu să îi tratăm ca pe copiii mici de la grădiniță care au ceva de demonstrat, au ceva de a arăta că sunt superiori, au ceva de a întărâta tot timpul să obțină o reacție ca să se simtă puternici. Lucru la care nu trebuie neapărat să participați. Puteți să participați doar zâmbind, doar rămânând calmi, doar luând lucrurile exact așa cum sunt, ca pe un joc. Pentru că dacă ne jucăm, nu ne mai speriem, dispare anxietatea, nu mai este serios, nu mai suferim și nu mai avem depresie. Viața noastră ne aparține, dorințele noastre ne aparțin, emoționalitatea noastră ne aparține și tot ce facem depinde de noi. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.